Remeta sau Rimeta? Cred că Remeta. Remeta, aici, am găsit-o, da, lângă Timișoara. Uite aici, Remeta. 45 de minute, 76 de kilometri. Nu e nimic. E de dental. Bună ziua. Bună ziua. Am venit la treabă. Pe față, așa? Așa, da. Ca la operație. La mine, dacă s-a pus bine? Renumiți cârnații dumneavoastră. Da, da, da. Da? Bun, trebuie să vă fac un pic cu un instructaj. O să începem prima probă la tranșare, da? Da. La tranșare. Cine taie, ăsta va trebui să-i dau echipamentul de protecție a muncii, ca să nu avem surprize. Da. Cine vrea să tranșeze, să taie, să tranșeze carnea? Eu am mai tăiat, vrei? Nu, tai dacă eu? Tai tu, tai okay, tu. Ok, tu poți să și mergi deja să nu pierdem timpul, să te echipezi. Da, și, da, și te prea Andrei. Deci asta taie, sunt foarte tăie. Da, tăie, da. Tai frumos pe Vlad. Da. Mai întâi cântăresc. Îți cântărești exact cât îți trebuie. Eu trebuie să cântăresc cu usturoiul, să-mi dați cu cel pisez sau cum îl... Îl cuțit? Îl punem acolo împreună, da? Așa. Deci 15. Așa. Bun, și aici trebuie să punem 45. Nu mai stă pasta, nici când nu știu că pasta trebuie să stea la rece sau ceva, nu? Oh, mai de. Să încărnați direct la rece. Da, Adrian, poți? Da. Hai că iau eu cu mâna de aici și duc acolo. Sau pui în partea asta. Avem carnea cântărită, Adrian, nu? Da, da. Știi cât tot. Ok, ia să vedem cum funcționează. Deci, de aici așa, da? Aici este butonul de pornire. Așa. Și ăla de din loc e de oprit. Deci dacă îi dau drumul așa, nu? Așa, fâșiuțele astea perfecte, Adrian, să intre aici, știi, să nu trebuiască să îndes. Nu băga toată grăsimea odată. Da, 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 da. Nu, că bag așa variat, știi, mai băgând carne, mai... Facem cârnați! Cei mai buni cârnați numai aici îi găsiți, la noi! Băi, ce-mi place mânușa asta. Au ajuns și ceilalți, puțin mai târziu. Noi ne descurcăm. Vin pe tablă deocamdată. Aia asta și la final ne pingem cu grăsimea. Gata cârnații aproape. Ia uite. Da, da? Eu zic că e gata aici. Aici punem condimentul, mă gândesc. Cred că putem cântări condimente ca să împingă usturoiul. De asta e important că usturoiul să iasă tot. Că... Da, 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 ca să tragă. Da, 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 da. Dacă mai fac de aici și dau, nu, sau... Nu? Nu are absolut. Să iau așa, să fac, nu? O dă asta? Da. Mai stai, mai stai aici, lasă. Până nu. Mai trebuie? Eu uite și mai departe. Și unde facem mai departe? N-am niciun maț, nu văd așa pe asta. Și ăsta cum? Aici cum ne arătați, noastră, cum nu? Cum aici? Așa. Asta vine... Ca să băgați. Da. A, asta nu înțelegeam. Bun, bun, bun. Iată, nu trebuie să te grăbești. Da, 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 știu ca să iasă, da, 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 ca să iasă uniform. Știu, știu, știu. Știu ca să iasă, să nu aibă goluri. Nu ne grăbim aici, pentru că oricum nu poate să treacă cu nimeni aici, cât suntem noi. Colegii noștri văd că inventează rețete noi. Să aveți în vedere lucrul ăsta. Aș inventa, dar dacă iese bun. Pare să îndes un pic, să apăs? Nu, că vine ăsta vine așa. Da, aici am terminat asta. Deci mațul, îl băgați bine tot. Păi da, asta... Aici era? Deci aici mai vreau încă 8 de voie. Acum va merge mai ușor. Ar trebui să merge mai ușor. E bun, e bun cum poți ca la gust. E interesant. Da, e interesant. Să punem tot, nu? Cât? 10 metri? 20 de metri? Cât să pun? Să nu mai băgăm altul din nou după dacă... Da, dar e notat aici, nu mai... Eu vă zic, după cărnatul ăsta o să vreți să ne angajați aici. Țăpăm puțin? Să facă aici așa. Aha. Aha. Ok. Tai din asta? Mi-ați găsit un capăt. Mai caut. Să te tras numai de o parte, că e foarte bun. Pe ziua de ieri pe care am început-o, tot gătind și făcând și mâncare, preparând, nu mă așteptam astăzi iarăși la prima probă să fie ceva legat tot de mâncare.
O probă foarte, foarte interesantă. Mi-a plăcut. Mi-a plăcut proba. Și rezultatul, zic, a ieșit bun. Conform așteptărilor. Aveam experiență la făcut, cărnați am mai făcut. Pasta impecabilă, deci domnii de aici au zis că are la gust ca a lor. Trebuie să ne calculăm singur gramajul pentru condimente, pentru usturoi. Și după gust, că degeaba ai gramajul dacă nu gustul diferă întotdeauna, de la condiment la condiment. Poate usturoiul e mai tare, poate trebuie să pui mai multă sare, poate sarea e diferită, depinde. Dar important e să aibă grăsime care să-i dea gust. Da, să-i dea gust.